Nu mă trezi că-i pap de vin, fac 10 de mii, așa la mala gambă. Eu vin, taxez, te amendez, beau și fumez, nu lucrez la program, bă. Bam, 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 am mai dispărut un gram, dacă nu vene. Ai pustița scurtă cu aerisire, mamă. Nu mai bate vântul, îți arunc cât o privire, după priviri te-ai cam băgat cu mine pe felie. Ridică picioarele ca la ginecologie și îmi spune, mă, iubești. N-am să te las nicio zi, iubirea mea cu tine am ales să trăiesc. Îmi râde inima când îți spun te iubesc. În al 9-lea cer cu tine eu mă simt că rămân